5 lei. Vrei să-ți aduc codul de procedură penală? Ce mă? Bă, dă-te în pula mea, vrei să o aduc? Mi-a dat-o sau am acasă? Bă, bă, duc, eu te-aduc. Eu te-aduc. Fraiere, uite atât ai cartea. Lasă-l, bă, eu te-aduc hârtia, eu te-aduc hârtia, tu vii cu cartea, deschizi cartea la articole cu tare și îmi spui ce scrie acolo. Tu îmi citești, eu ascult. Nu, mă, nu. Tu îmi spui la ce pagină să o deschid și îmi spui ce scrie acolo și eu spun hârtia, mă! Ce hârtie? Ia, mă, hârtia asta, că e cartea de 19 ceva de tine, drept. Păi tu aduci cartea și eu te-aduc cazierul. Băi, ce care e volume, mâncați-și cu asta, că ne faci să-mi aia, băi. Eu cartierul ți-l aduc, păi nu, ce, e scos de la mine, e de la poliție. Eu te duc cazierul mâine va duc cazierul și citești. Ce pula mea să scrie, că nu ești înscris juridic acolo în pula mea, că n-ai așa? Cum că nu așa? Trafic superficiente și armament. Stai treabă de îngure, bă, cu cine te aude chiar te crede, bă, că mă mergi pula cursul. Mai... Păi da, bă, poate zice că dacă ai un cuțit în mână, ăla e armament. Se referă la armament, e armament. Păi e trecut la clasa de arme albe, ai înțeles? Cuțitul. Păi e armă. E armă albă. Dar e albă, ăsta nu judecă, bă, ce zice el. Nu sunt cazoare. Nu ești prost, bă, nu te Păi ce fel de arme? Mai sunt prost până mâine. Mâine când ai citi o să zici. Mai dă-te lângă pula lui ăla, că te pute la aia și mă doare pula. Băi, Dane, ce ai făcut, mă? Că tot cu fură pe lângă tine. Bă, dar nu e, mă, nu zice bine, mă. Mă, că bătrâne, dar trebuie să faci ăsta ca închetatorul când te scoate de jos de la boxă, dă-te în pula mea de aici. Păi că nu e de... Nu mai vorbi până mâine. Cercetări penale... Te mai aude și ăștia, că mâine o să pui capul în pământ. Mâine o să pui capul în pământ, hai mă. Te pun pula. Te aude și colegii. Păi Sabra, și ce făceai cu armele alea? Le dădeai la alții, le vindeai? Ce făceai cu ele? Erai dealer, Dacă ești traficant, pula mea. Ce, nu le ții pe... De unde veneai, mă, din Columbia? De unde veneai cu ele? Păi și de care? De astea automate, grenade... Ia zi și mie, mă, ce arme... Ce arme aveai? Ia zi. Zi, mă, ce arme aveai? Inclusiv bombe. De care? Bombe. Bombe ce? Totul. Așa? Electronice, așa? Telecomandă. Asta cu ăștia, cum dracu, cu armă. Te rog eu frumos, mâine să vii cu talone. Mâine să vii cu carte. Ești nebună, că... Da, da. Nu să o faci în geantă, să o iei acasă. Astea să... Uite, vină cu cartea și noi zic... Acum simple de făcut, mă, că la calculator îți faci un cazier cum vrei. E ăsta. Zici că ești... Nu, ăla nu, lasă. Vrei să-ți aduc și școala de șoferi, că nu... Băi, de la pulangiule stricat, vrei de curiozitate... De la 21 eu nu iau. Calculator, eu de la... iau după codul numeric. Da, eu de la 21 nu iau. Iau după codul numeric, mă duc diseară de curiozitate la ăștia sus și le cer codul numeric al tău personal. Și de unul atât am trebuit. Și restul e să vezi, ce ai de număr... Se găsește și cu datorii la aia și cu datorii acolo. Și asta stăm de vorbă și discutăm mâine altfel. Ce să discuți, bă, dacă n-ai să vii să zici, în pula mea ai avut dreptate, bă, băga mea și pula, te-am contrazis la iurea. Da. Ai de pula. Bă, o frică, îți dau cazierul acasă să iei. Îți dau cazierul să-l iei pe calculator să vezi. Atunci se nu stai aia și pula lui a avut dreptate, bă, e ce? E fraier. Cât mai ai până mâine? O noapte. Câteva ori. Mai e mult până mâine? O noapte? Ce dreptul la tine nu plec? Da, Ioane, dar asta nu e un motiv de mândrie. Da. Nu e mândrie, asta nu e. E pe undeva o chestie că nu faci pușcărie, adică ești beată și te pușcă ăștia. Dacă era alt fraierul, deci de la 5 ani, ăsta ți-ai luat de nu start. Cine sunt cei mai respectați în pușcărie, mă? Hai să te întreb ceva. Că ai zis că ești știut, ești citit. Ai citit romanul Groapa de Marin Preda? Nu, eu nu citesc. A? Nu citesc cărți. Păcat. Nu pot să citesc. Deja nu mai am ce să... Nu pot să citesc. Dacă deschid cartea să citesc, o foaie, gata, nu mai pot. Avea niște scene, știi? Povestea din timpul comuniștilor când l-a luat și l-a arestat, știi? Și pe vremea era pe Marin Preda. Când l-a luat și l-a arestat și l-a dus la Văcărești sus. Cu cine a arătat la Văcărești?
avea scene, știi, când povestea în carte, când să vină o fată de la etajul 2 fiind al doilea pat, știi? O fată, bulangiu. Am înțeles. Așa. Domne, aveam una în pârnăie de rupeam patul cu ea, știi? Scene. M-a scos la cercetări, deși eram în cauză, spune el, deși eram în cauză, dar n-am vrut să redactez ceea ce mi-au impus să scriu. Știi? Adică niște chestii, niște pasaje stat de tot acolo. Ați mai te întrebat ceva la Baza Albă, ai auzit de frate Cristofor? Bă, gânde ești pula în Cristofor. Unul dintre ei, ăla mai mic, a fost legat în mijlocul celulii cu lanț și a venit rost. Dar ce era mâncat ești frata balaurul cu 6 capete, de ce era? Lasă-ne drept, poate. Și le-a rupt. A rupt lasurile. Și nu stătea pe la cap, pe la Racova, pe la voi, pe acolo? Cristofor? Mahar, nu, Cristofor în goarea la Baza Albă. Cristofor. Maharul, Calu. Milionarul era la... Dar știi ce înseamnă Cristofor? La ăștia Era la... Cristofor, mă. Cristofor avea. Cristofor. Nu, Cristo. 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 Sau Cristo, tot la... Tot aia e. Milionarul Pravobor, pe aici, era pe acolo, în zona acolo, pe răle. Calunicu scos! Dar Tamango, ce era cu el? Ha? Tamango. Tamango, așa, Tamango, ia. Tamango, dar ăla bătrânul, nu pulangiul ăla tânăr. Uite, așa stai în pate, doar în pula. Băi, că faci de servicii acolo. Ca în armată. Ca Antoane. Ia 2-3 țigă de te în pula. Mă cred că eu mi s-a făcut sete și visează bere acolo. Nu-ți bere. Cum că mi-ai pula când m-am dus acolo, când m-am dus cu apa asta, când am plecat de la izolare. M-am dus cu apa asta, am spus, unde ai dus eu să fac pai mers, să-mi se vedeți camera? Nu, uite, pula ăsta. A patra cerea, respectivă cerea. La patra, jos, Izolator, jos lângă cantină, nu, la metalul, și lucra la așa, și la patra, că lucra, era afară, lucra la... E a patra. Bă, pe izolare știi ce înseamnă, mă? Acolo. Și l-a băgat acolo. Bă, acolo trebuie să stai, bă, pe izolare 15 zile, dă-te în pula mea să te înveți cu pușcăria. Ai regim special acolo, mă, la ăla. Hei, lulule, bă, stai cu minte. Ai regim special acolo. Când... Am un văr care e la pușcăria de la Focșani. Cum dracu zicem acolo? Nu știu. Stai așa, imediat. E temnicir. Da, la pula mea, stă sus în gălușca acolo, se uită pe la bulangi, la așa. Și la pachet, știi? Când le vine cu pachetul și le agață sartanaua pe holul ăla, și ca un hol lung așa, unde are celulele, știi, fac. Au sartanalele cu prosoapele, pula mea, în cuia, cu agățate. Nu pe geam ce face, nu pe hol n-ai. Bătea... Pe geam vine sartanaua și zici, vodcă, coniac, pula mea, ce vrei, pâine? Bă, dar unde ești, bă? La Barbosa, unde pula mea ești aici? Ha? Tu ești copil. Bă, stai de bă, nu mai te iau. Deci gata, n-am pus. Ce mă cum ești? Hai, gata. Povestea ăla. Carașca, așa-i Dă să vreau să-mi vă joc de unul, să alea și dacă am căzut pe partea de izolare, unde îi bagă acolo și au tratamente, știi? Au tratamente, fel de tratamente, unde îi bagă, știi? Un pas intră la medicament. Te bate! Te bate, te distrează cu ei, știi? Pentru o sticlă de vodcă. O sticlă de vodcă a spus, nu e sănătos la cap. La Mândrești, mă. Practic, poliție și n-a pus să mai facă nimic. Hai să vezi! Că dăduse... Ce mă la pușcărie? Deci n-a pus să mai facă nimic. Pentru o sticlă de vodcă, un an de pușcărie. A făcut-o? Și am zis, fraiere, eu plec... Bă, nu se aducea în conserve, bă. Ne băgam în conserve, bă. Nu, mi-ai dat un vodka ca să ieși tu. Tu să ieși cu marfa și a venit poliția, l-a prins în direct acolo. Așa ai făcut cu troncurile, în palea. Eu vorbesc de ăla, nu de mine, eu atunci nu fac pușcărie. Și la mine, dacă nu scria 6 luni cu suspendare, eu am stat în judecată în pula mea și luam o pula de bani. 6 luni cu suspendare, cum ți-a dat ție 6 luni suspendarea, mă? Ca așa vrea pula mea. Cum ți-a dat suspendarea? Ca așa vrea pula mea. Nu, dar cum? Adu mâine. În ce formă ți-a dat ție, mă, încadrarea asta? Cu suspendare? Cum? Din lipsă de ce? Din lipsă de ce? Din lipsă de ce, mă? Din lipsă de ce? Bă, tu auzi, dacă mori,
Dacă morți... Băi, a fost la Bălăceanca, până pula mea. Dacă morți... La mine când s-a făcut expertiză, s-a blocat strada, s-a făcut expertiza toți vecinii. Și pe mine m-a luat de la... După Turturele m-a luat pe mine. Eu eram pe Turturele. Da. Aia lungă care era de la... Deja eu primisem Poștă telefon până că la- a venit poliția, expertiză pe la toți vecinii. Păi și cu droguri, cu astea ai avut, ai... Ce căutai pe Am Turturele? trecut pe mână. cu droguri, cu alea. Bă, n-auzi, ce căutai pe Turturele? Păi lucram la club. La T4 acolo? Da. Dar Ioane, dacă vreodată ai luat Dacă să acolo vezi... lucram, eram șef și pula. Ce șefele ești acolo? Da, de pula ta. La cine mă? Dar Ioane- Acolo erai? La grec? Ha? La ăla care l-a omorât la hotel, la Basam. A fost la televizor și în ziar. Bă, lasă că știu că... Și cine a rămas acolo? A rămas sorul ăsta cu nată? Stai mă că vreau să-l întreb ceva. Ai luat vreo... Cine l-a făcut pe ăla? Aici zice bine cu... O blondă l-a făcut, o gagică. Nu, Ea avea interdit să ducă în țară. Să știi și... Cu Am drog- uitat să nu s-a dus. cu droguri de Se astea. făcea toate manevrele. În teatru, de bară, în spate. Ăsta e carton de la noi, de la... Da, mă, da, Lulu. Apui? Mi-al tău? O, nu-i spălat o bază. De ce ai zis în felul ăsta așa, mă? Să nu s-a spălat, nu, a plouat în el. Lasă-l așa, că le-a zis, băi, lasă-l, mă. Lasă-l sub foc. Dar de încercat, ai încercat vreodată să vezi cum e Ce? drogurile? N-ai luat niciodată? Și nici să nu știu. Pentru că toți traficanții, dacă așa, n-ar mai vinde. Le-ar lua ei, le-ar consuma ei. Păi da. Lasă-l, Ioane, lasă-l. Strâng. Cred că